tuturor! Suntem în satul Albota de Jos și am venit să felicităm două surioare cu ziua de naștere. Astăzi, Emilia împlinește vârsta de 15 ani, iar surioara ei, care și-a sărbătorit ziua de naștere un pic mai devreme, sărbătorește 10 anișori. Iar surpriza vine din partea bunicii Elena de la Italia. Să mergem să le felicităm! Eu sunt Cristina și vin de la Cahul să vă felicit cu ziua de naștere. Știu că azi Emilia împlinește vârsta de 15 ani, Arina vârsta de 10 anișori și cineva drag a hotărât să vă felicit într-un mod mai deosebit și vreau să vă întreb cine ne-a invitat la voi la sărbătoare, fără ajutor, să vedem fetele ori să descurci singurele sau nu. Tata, tu cum crezi? Arina, uite la mine, uite la mine! Mama nu știe. Mama. Mama, din partea mamei. Uite, eu am pentru voi niște cadouri și am și un mesaj în care scrie cine vă felicită într-un mod mai deosebit. Haideți, le aplaudă! Să dau citire mesajul de felicitare. Dumnezeu ne-a dăruit cea mai mare bogăție, două prințese de nepoțele, Emilia și Arina. Sunteți tot ce avem mai scump pe această lume și vă iubim necondiționat. Vă felicit, scumpele mele nepoțele, cu ziua de naștere. Vreau să vă doresc toate binecuvântările lumești, dar cea mai important să fiți fericiți și sănătoase. Iar când voi vă bucurați, atunci și noi suntem fericiți. Fie ca toate dorințele voastre să devină realitate, fericire și prosperitate. Fiți frumoase, uimitoare. Fie ca viața voastră să fie plină de emoții plăcute. Bunica Elena de la Italia vă iubește și vă spune un sincer la mulți ani. La mulți ani, fetele! Tot, pentru că eu mai am un buchet, acest buchet de melodii este pentru voi și pentru oaspeții voștri și v-aș îndemna să ieșim cu toții la cap. Thank you.
Stop!
asta din partea bunicii. Cele mai scumpi nepoțele, cele mai dragi, cele mai iubite, de la mii de kilometri, doar pentru voi astăzi, am fost așa o surpriză frumoasă și eu cred că prin această surpriză bunica a făcut să o simțiți mai aproape de voi și ea a dat dovadă că ea nu uită niciodată de voi și aveți, eu știu că aveți un cuvânt de mulțumire pentru ea, pentru că suntem în direct și ea vă urmărește. Deci vreau să spun mulțumesc pentru că este o surpriză foarte plăcută, neașteptată și vreau să te vedem cât mai în scurt timp. Bunica, mulțumesc, ne-ai făcut așa un cadou, chiar dacă ești în Italia.